Poate sta ușurință hotărârile Consiliului Județean care se iau pe genunchi. Adică fără un studiu și o fundamentare care să aibă girul juriștilor noștri. Așa că ați participat și dumneavoastră la ultima ședință când, în principiu, am fost de acord să acordăm un ajutor la primărie la Mironeasa pentru că a luat foc primăria. Și sigur că am spus atunci că voi trimite să vedem dacă într-adevăr este nevoie de această sumă și să vedem dacă nu se apreciază în exces. Pentru că întotdeauna există această posibilitate și există această tendință aproape 100% ca să se exagereze atunci când se cer tot felul de sume pentru diverse lucruri spățit. Și iată ce am descoperit relativ la Mironeasa. Deci lucrările de refuncționalizare și reparație capitală sediu primăriei Mironeasa, deci lucrările, au fost executate în baza unui contract de execuție 1083 din 23/12/2009, încheiat între Comuna Mironeasa și SC IRCOS Companii SRL, în valoare totală de 750.652 de lei, inclusiv TVA. Durata de execuție o lună. Ce suma mai spuneți odată? Ce suma? Da. 750.652 de lei. Cu tot cu TVA. Durata de execuție o lună. Deci contractul s-a încheiat pe 23/12/2009, deci este 2 ani de atunci. Și trebuiau executate lucrările într-o lună. Lucrările nu erau finalizate nici acum. În contract nu se specifică perioada garanției de bună execuție. Deci contractul care a fost încheiat nu spunea garanție de bună execuție pentru cât timp. La data încheierii contractului, 23/12/2009, a fost decontată suma 320.000 de lei. Deci vă rog să rețineți, azi s-a încheiat contractul, azi s-au dat banii. 320.000 de lei. Mai mult, la data de 1/7/2010 a fost încheiat actul adițional cu privire la majorarea TVA. Să zicem că ăsta poate era necesar. Dar majorarea TVA trebuia să fie TVA-ul care era numai după 2010, parcă în 2010 să mă rog. În data de 8/1/2011, deci vă rog să rețineți, 8/1 a fost încheiat act adițional cu privire la lucrări suplimentare de 327.501 lei. Deci 42% din contractul inițial. Deci contractul care s-a încheiat în 2000, să spunem, care s-a încheiat în 2009, în decembrie, cu durația de execuție o lună, deci practic el trebuia în cel mult o lună, ai două, să se fie finalizat. Ori, după 2 ani de zile se face un act adițional, ceea ce este contrar tuturor legilor din România. Și, bineînțeles, că se prelungește termenul de execuție tot la aceea dată, deci în 8/1/2011, încă cu 2 luni. Deci contractul care trebuia executat într-o lună, banii s-au dat pe jumătate, 320.000 de lei, s-au dat bani în avans, în aceeași zi. Deci azi se semnezi contractul, azi îi trântesc banii în mână constructorului. Și, bineînțeles, constructorul, după 2 ani de zile, nu termina lucrarea și îi mai cere o prelungire a termenului de execuție de 2 luni.
Conform articolului 20 aliniatul 1 din contract, executantul are obligația de a încheia. Deci vă rog să rețineți, înainte de începerea lucrărilor, o asigurare ce va cuprinde toate riscurile ce ar putea apărea privind lucrările executate. Utilaj, personal, foc și așa mai departe. Deci, executantul trebuia să încheie un contract cu asigurările pentru cazuri de forță majoră sau pentru incidentele care puteau apărea în timpul. Deci asta era în contract. Contractul dintre primărie și executant. Deci articolul 20 alineatul 1. Executantul, conform articolului 23, litera H din legea 10/1995, privind calitatea în construcție, avea obligația ca în termen de 24 de ore să sesizeze inspecție de stat în construcții, în cazul producerii unor accidente tehnice în timpul execuției lucrărilor. Cercetările Inspectoratului de Stat în situații de urgență au stabilit împrejurare determinantă care a dus la incendiu, conductor, cablu electric defect neizolat, corespunzător, sau izolația deteriorată urma unei acțiuni mecanice ori fizice. Condițiile care au favorizat dezvoltarea și propagarea incendiului, observarea cu întârzierea incendiului, existența materialelor combustibile din structura podului și neignifugarea acestora, lipsa unui sistem de detectare și semnalizare a incendiilor. Deci, ca amuzament, toată arhiva, pentru că trebuia să vină un control pentru a se vedea cum s-a derulat un contract cu finanțare europeană, toată arhiva a ars. Noi n-am găsit în arhiva primăriei aceste documente, le-am găsit din întâmplare. Deci toate au ars. Doamna e primar, domnul e viceprimar. În legislația trecută, domnul a fost primar, doamna viceprimar. Nu? Nu. Unul din ei a fost la Consiliul și un mandat. Gabi, ba da, așa e. El susține că a fost viceprimar timp de 3 mandate și ea primar 2 mandate. Da, mai mult. Hai să zicem, bun. Bun, dar secretara și toate celelalte sunt neamuri în primărie respectiv. Deci, proiectul european a avut. Nu știu. Da. Familia Acum mergem mai departe. Conform articolului 10 din contractul de execuție, obligațiile principale ale executantului, printre ele, vă citez următoare.